Am auzit mulți terapeuți spunând, știu multe tehnici, dar uneori nu știu cu care să încep. Se pare că, de fapt, aici este adevărata problemă, nu lipsa tehnicilor, ci lipsa unui sistem de gândire coerent. Două persoane pot aplica aceeași manevră. Una o aplică la întâmplare, cealaltă o aplică pentru că știe ce urmărește. Rezultatul de multe ori nu este influențat de calitatea acelei manevre, ci de raționamentul care stă în spatele ei. În osteopatie nu întrebăm unde doare, ci ne întrebăm pe noi înșine, oare acest sistem de ce a ajuns să aibă dureri, de ce a ajuns să se comporte așa? Cursul meu nu este despre a învăța mai multe manevre, ci despre a învăța cum anume să abordezi și cum să tratezi și cum să gândești un pacient. Iar când începi să gândești corect, tehnicile încep să funcționeze.